Bună seara, bună seara! Bine ați venit în sanctuarul meu! Nu stați liniștiți, nu suntem la altă emisiune, nu facem altfel de vloguri decât cele cu care v-am obișnuit deja. Vloguri foarte drăguțe care cred eu că vă pot ajuta extrem de tare. Știu că deja poate e clișeistic, însă am primit foarte multe întrebări despre celulită, cum tratăm celulita, ce facem să nu mai avem celulită, cu ce produse ne dăm, ce am făcut eu în mod special ca să nu mai am celulită, etc. Și atunci astăzi m-am gândit că ar fi foarte drăguț să vă vorbesc un pic despre ce înseamnă celulita, cum putem să remediem această problemă, cât se poate de natural și de sănătos. Cumva procesul e un pic mai complicat și nu se va întâmpla asta peste noapte. Oricine crede că peste noapte poate să facă orice în lume, nu există. Și atunci o să vă rog de la început să aveți răbdare voi cu voi. În primul și în primul rând, alimentația cred că este de bază în lupta cu kilogramele, cu celulita, cu vergeturile, etc. Pentru că toate cumva se corelează și se leagă. Și atunci, atâta vreme cât voi încercați să vă preocupați un pic mai mult de partea asta alimentației, cu atât mai repede vă va fi bine și cu atât mai repede veți reuși să scăpați de celulită. Ce înseamnă o alimentație sănătoasă? Nu sunt nutriționist, nu o să stau acum să vă țin lecții despre asta, vă pot spune din prisma mea, din proprie experiență, ce am făcut eu de-a lungul timpului. Da, nu sunt o femeie care am celulită în acest moment. Am avut la un moment dat, pentru că mâncam foarte prost, sau cel puțin asta credeam eu. Însă de 7 ani de zile am adoptat un stil de viață sănătos, am citit și am descoperit lucruri care vă pot ajuta extrem de tare. Și atunci astăzi m-am decis să vă vorbesc despre ele. Da, o alimentație nesănătoasă poate să ducă la apariția celulitei. De ce? Celulita este nimic altceva decât un proces de adunare a toxinelor în corp. Toxine care provin dintr-un stil de viață nesănătos. Tot ce înseamnă băuturi acidulate, tot ce înseamnă alimentație nesănătoasă, tot ce înseamnă poluare din jur, pentru că și asta până la urmă tot în corpul nostru ajunge, iar corpul încearcă să se lupte cu ea, etc., etc., etc. Deci, în primul rând, mare grijă la alimentație. Încercați să nu combinați alimentele, încercați să gătiți cât mai natural posibil, nu fierbeți foarte mult legumele, carnea, încercați să nu o prăjiți sau să o faceți pane sau ce știu eu ce. Puneți-o pe grătar sau băgați-o la cuptor, încercați să mâncați cât mai mult pește, lângă carne, întotdeauna încercați să aveți salate, legume, ceva verde sau, mă rog, orice vă face vouă plăcere, puteți mânca și orez. Fructele, iarăși, sunt foarte importante, dar mare, mare atenție! Neapărat cu 30 de minute sau chiar o oră înainte de masă sau după masă, eu nu mai consum fructe după ora 4 de foarte mulți ani de zile. De ce? Vorbim de fructoză și, nu știu, mie mi se pare că nu mă simt bine după ce mănânc fructe trecând de ora 16. Parcă mi se pare că sistemul meu nu reușește să le digere și nu reușește să le desfacă în așa fel încât să mă simt bine. Deci am auzit variante în care ultima masă, masa de seară, cina este compusă din fructe. Eu nu sunt pentru asta, dar iarăși suntem diferiți și fiecare face cum dorește. Scoateți băuturile acidulate de tot din meniul vostru, scoateți pastele făinoase și pâinea inclusiv cât de mult puteți, adică puteți mânca o felie de pâine o dată la 2-3 zile dimineața la micul dejun și atât, și pâinea aceea să fie integrală. Eu asta fac. Dacă și vouă vi se potrivește asta, este minunat și vă recomand din suflet. V-am tot vorbit și, mă rog, mă știți, pentru că mulți dintre voi mă urmăresc și pe Instagram, despre sport, despre ce înseamnă o viață sănătoasă într-un corp armonios. Iar sportul ajută la absolut tot ce înseamnă menținerea unei greutăți normale, dar și eliminarea celulitei. Cardio, tot ce înseamnă cardio, ajută iarăși pentru că elimină toxinele și în egală măsură lucrează și musculatura. Asta înseamnă că țesutul adipos se micșorează și atunci toxinele nu mai pot să pătrundă prin piele și să apară la suprafață, acolo unde se creează celulita. Iarăși, tot în ajutorarea voastră, vin produsele care mie mi-au schimbat viața. Sunt produsele de la Beautiful Brands pe care le-am lansat împreună cu partenera mea, cu Angelina Cosma. V-am mai povestit despre dry massage. Citiți oriunde în lumea asta, pe Google, pe ce vreți voi, despre dry massage.
și o să vedeți câte beneficii aveți în urma dry masajului. Noi am scos o perie care este senzațională și pe care o folosesc de câte ori pot pe zi. Este indicat în fiecare zi, măcar 5 minute, să vă realizați un masaj uscat cu această perie, cât se poate de fin și de frumos. Vă masați pielea, îndepărtați stratul de celule moarte, dar și puneți cât mai bine în funcțiune circulația sangvină. O să se roșească pielea puțin, dar nu vă speriați. E normal să se înroșească, asta înseamnă că sângele a început să circule pe acolo, se oxigenează și iarăși eliminăm toxinele. Faceți asta pe mâini, pe picioare, nu durează mai mult de 5 minute, 5 minute, ori dimineața, ori seara. Permiteți-vă să vă răsfățați și să faceți asta. Repet, citiți despre masajul uscat oriunde și o să vedeți câte lucruri interesante o să descoperiți și o să vă dați seama cât de ușor este să vă faceți singure acasă un bine. Ok, puteți să cumpărați această perie de la Beautiful Brands, de pe beautifulbrands.com, sau puteți să cumpărați ce vreți voi, ca să nu ziceți că fac reclamă sau că vă recomand eu ceva anume. Însă faceți masaj uscat, dacă se poate, repet, în fiecare zi. După ce ați făcut masajul uscat, 5 minute, intrați la duș. Stați acolo 2 minute, nu mai mult, dar efectiv lăsați apa caldă să curgă pe corpul vostru pentru a vă deschide porii. În momentul în care porii voștri sunt deschiși, Black Bliss este gelul nostru de duș cu carbon, care acționează senzațional și luptă foarte tare împotriva celulitei. Din nou vorbim de toxine. În momentul în care porii voștri sunt deschiși, gelul nostru de duș cu carbon acționează exact în profunzimea epidermei și extrage ca un burete absolut tot ce înseamnă toxine, poluare, etc. etc. Iar în momentul respectiv, folosindu-l de mai multe ori, adică iarăși, nu peste noapte, vă repet, de mai multe ori o să puteți să vedeți o îmbunătățire a pielii, ca să nu mai vorbesc de toată experiența asta senzorială pe care Black Bliss vă oferă prin culoarea pe care o are. Știți deja că este un gel de duș de culoare neagră. Vreți să fiți negrese pentru o zi? Ia încercați Black Bliss! Așadar, toate acestea împreună eu cred că vă vor ajuta să diminuați drastic tot ce înseamnă celulită de pe corpul vostru. Peria de dry massage din fibră de cactus, organică, cruelty free, vegană, cum vreți voi. V-am povestit deja despre toate beneficiile ei, puteți să citiți și voi despre asta pe beautifulbrands.com, dar și gelul nostru de duș cu carbon la fel vă ajută super tare. Acum, o dată, de două ori pe săptămână, când aveți voi timp și cum puteți să faceți asta, am ales să nu vă recomand un anume scrub, cu toate că, da, eu am în colecții două scrub-uri deja scoase, însă am ales să vă povestesc doar despre beneficiile oricărui scrub pe care vreți să-l folosiți. Mi este greu să fac asta, dar nu vreau să credeți vreo clipă că doar ce spun eu și ce arăt eu este foarte bun. Nu, puteți găsi și variantele voastre dacă asta vreți, da, evident că ce vă recomand eu este foarte bun pentru că am testat, cunosc, m-am informat, însă dacă nu vreți sau nu puteți, e important oricum să faceți scrub o dată sau de două ori pe săptămână. Și scrubul ajută extrem de tare la diminuarea celulitei, din nou îndepărtează stratul de celule moarte, din nou pune în circulație sângele, din nou ajută sistemul limfatic, din nou pătrunde până în profunzime și elimină toxinele, mă rog, anumite scrub-uri. Repet, nu vreau să fac eu reclamă neapărat, să ziceți că aoleu, aoleu, dar pot să vă povestesc dacă vreți. Vreți să vă povestesc despre scrub-ul meu cu sare Epsom? Nu vă povestesc acum, vă povestesc altă dată sau deja știți poveștile. 5 elemente extrem de importante, aveți grijă de ele și vă garantez că în decurs de 2, 3, 4, 5, 6 luni de zile, în funcție de cât sunteți de muncitoare, veți vedea și rezultate. O alimentație sănătoasă, eliminarea sucurilor acidulate, sport, dry massage, scrub, gel de duș cu carbon. Taci că sunt 6, ce am făcut? A, sucurile acidulate intrau la alimentație. Deci, alimentație sănătoasă, fără sucuri acidulate, fără paste făinoase, etc. Sport, dry massage, gel de duș și scrub. Astea 5
cred că vă pot face viața și corpul, evident, mai frumos și mai frumoasă. Vă pup tare și ne revedem data viitoare. Sper că v-am fost de folos. Aștept mesajele voastre dacă mai aveți și alte curiozități despre celulită. Seară bună!